Salutare, oameni buni, și bine m-am regăsit la partea a doua din Am terminat Necromancer Story. Urma să vedem genericul. I just want to take the break. The alchemist will come at any minute. Damn it, I cannot get out of this. Don't drink the potion. S-a oprit muzica. I can make the immortality potion now. I got out. No, I am too late. You are not late just yet. Remember the past. Why do you think the demonic kid revived? This is the last missing puzzle piece. Ne-a înviat pentru că noi l-am posedat. Ok, nu știu ce... Nu, l-a înviat pe mine pentru că eu l-am acum, joc cu el. De-aia m-a reînviat. Reînvie el. Why did he revive me? The one that brought you back was not the kid, but yourself. The last puzzle piece has been matched. That bastard. I will kill him myself. That portal looks familiar. Where is the portal connected to? Wherever it is, it certainly is towards the end of your adventure. Mai voiam Necromancer Story. Era singurul joc care îmi plăcea să-l filmez. Go through the portal. Ce se mai întâmplă? Sper să mai avem bătălii. Nu, asta e sfârșitul. Nu, asta e sfârșitul. Nu, de ce? Thank you for playing. Nu, mai voiam. Mai e ceva. Uite. Mai țineți minte? Wait. What the... Right, the potion. I will give you the immortality potion. You can't fool me twice. What should I do? You'll die without pain. Behind you! Haha, now! Oops. Sorry. Wait, what again? Let me say my last will. God damn, make it quick. So, my will is, don't you waste my time, is that you are a dead man. Eek, not again that bastard. Să moară. Noi am murit, iar ăsta încă a reînviat. Damn it, just die already, it hurts so bad. Oh, that's right, the immortality potion. Well, it is not completed yet, but... Will it work? Se face copilul ăla. What is this? I've become a child, as I thought. The material was not enough. The rune of the god. I need to go back to the past to get more. Noel, that damn alchemist. I will hunt you down to hell. Și de aici începe aventura a treia. Asta suntem noi! The last portal is connected to this moment. This place is... I came back. Ia, cine se face? Get the job done. Dar nu așa s-a întâmplat. Deci nu așa s-a întâmplat. Congratulations! Am primit și un achievement. Third adventure completed.
Cred că l-ați văzut și voi pe ecran. Congratulations, you have completed the adventure 3. If you had fun, please rate this game. M-am distrat foarte tare. Deci, pe bune, chiar m-am distrat foarte tare. Deci, chiar, achievement. Ce achievement-uri avem? The maximum level, congratulations. I saw the end. You saw the Ted's end. Goodbye, Ted. Thank you for everything. Congratulations. Ce sunt astea cu Ted? Hardcore? Welcome to Hardcore Mode. There is no practice, only actual fighting. When you die, you lose everything except for the next one. Shield. Ok, știți ce? Nu vreau să mi se reseteze totul, așa că pur și simplu o să ne mai uităm și noi așa. Dar ce Ted? Uitați, băieți, încă mai putem să mai jucăm, îți bat joc. O să fie doar de jocul ăsta. Ia să vedem ce e arena. Wave 1. Really? Arena? A, și ne luăm damage. Erai să fii de omorât. Știi, acum vin mai puternici. Vin. Desigur. Ia de aici. Wave 3. A, nu mai avea carisma. Vine ăștia. Eu le iau de la spate că eu sunt șmecher. Da, eu controlez Necromancerul de data asta. Scor 30. E destul de easy, sincer să fiu. Hai mă mori. Hai mă mori. Ok, hai să ne facem pe ăsta. Bă, mai bine așteptam să-l facem pe Dark Corps. Da, eram sigur că ăștia vin. Bă, dar de ce nu mi-a dat sabia legendară? Bă, nu nimeresc. Ia, ce vine acum? A, tot nebun de ăștia vin. E destul de easy, dar noi acum o să-i dăm give up. Ia credits. Nu vreau să vă credits. Așa, dar ce zicea un fel de Ted's ending. Ce Ted? Alchemist's dream, return from death, finding the rune of God. Yeah, intro, return from death. Must be a new recruit. Looks so old and fragile. Can you even walk? Let's go to the camp. Force battle! Aoleu! Bă, vreau să mă joc și eu din nou tot jocul ăsta, nu pe hardcore.
Attack for the win! Dar noi o să trecem printre... Dă-te, bă, urâtule, de aici! Dați-vă, bă, de aici! Aoleu, bă! O, bă, că nu mai am viață! Nu mai am bară de viață, efectiv! Bă, eu nu mai am bară de viață, pe bune! Nebunilor! Încetați! Victory! Uaa! We won the battle! Uh-oh! Wait, is that Dark Corpse? Cam da! Nu, Ted! Bă, dar ăștia nu mor, au bara de viață, nu au! Ok. Vă aduceți aminte? Dar nu știu... Oh my god, you have died. Câte amintiri! Câte amintiri! Acesta a fost, băieți, Necromancer Story. 100% complete. Vă mulțumesc că v-ați uitat la această serie. Chiar mi-a plăcut. Mi-a plăcut foarte mult. Foarte, foarte mult. Nici măcar nu îndrăznesc să-i dau reset. Espanol? Adventura hardcore. Să dăm înapoi pe English. Da. Păi vă mulțumesc din nou că v-ați uitat la această serie. Mie unul mi-a plăcut și chiar o să caut Necromancer Story 2 să văd dacă există. Și probabil o să-mi salvez și data pe cloud. Dar nici măcar nu vreau să-l mai dezinstalez în momentul ăsta. Atâtea amintiri cu jocul ăsta. L-am jucat de când am început să fac YouTube. Tot vă mulțumesc. Și voi încheia acest episod. La fel cu seria de Necromancer Story. Sau cine știe, dacă mai adaug update-uri o să mai jucăm Necromancer Story. Eu unul chiar vreau să mai jucăm Necromancer Story. Să-mi scrieți și voi în comentarii dacă vreți. Dacă v-a plăcut această serie și acest episod, nu uitați să dați un like și un subscribe. Să arătați și voi măcar că vă pasă de mine, că nu știți cum am chinuit eu la seria asta. Cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut acest episod și această serie. Eu unul mi-a plăcut foarte mult. Ok, hai să nu mai că moare bateria, papa.